Ții tu ouăle, eu țin restul, da? Hai să te montez, fii atent. Nu te montez, mă, că ne urcăm într-un autobuz, ai nebunit? This, us. We don't have to share the car. Nimbing. Eram mai aproape de intrarea în autobuz. M-am întors puțin spre Ionut să văd ce face. Stamco! Nimbing! Hai, urcă-te! Stai! Stai, dragă! Am reușit să fiu cu un pas la propriu, cu un pas înaintea Corei. A plătit? Cum să plătești? Să plătească șoferul. Am cam intrat odată. Nu e corect, a intrat de prima. Tot mulțumită șoferului care ne-a lăsat acolo, fiindcă a plătit el biletele. Și cred că ăsta a fost avantajul. Minte! Hai! Minte că nu scrie! Ia-le! Mariane, hai după mine! Hai! Hai să luăm o mașină mică, da! Pe o rută, pe o distanță atât de mare, da, era aproape imposibil să te ducă o mașină... Din oraș. Din oraș, de unde din eram piață. Noi, din oraș, da. Bine că te urcam prima în autobuz, ai nebunit? Tu țipă la mine! Calco, urcă-te, sări, fă ceva, te uită la mine cum dai un brânci! Ea doare la un reality când e o brânci! Nu, mă, că ai văzut-o! N-am văzut-o, era în spatele meu, eram prima! Dacă nu te urcai prima, trebuia să mă așteptăm alt autobuz. Dar tu când ai văzut mașina și ușa, de ce nu te-ai dus direct? Asta am făcut, mine? Eu n-am stat o clipă. Dar acum, te-a ajuns și ai intrat de-a prima. Nu, nu trebuia să te ajungi din spate. Nu trebuia să te... Dar nu contează, dacă e spate, rămâne în spate. Tu de ce lași? Dacă ai văzut, nu mai da vina pe mine. Nu mai da vina pe mine. Bine, foarte bine. Eu dacă eram... De ce? Și de ce nu ai fost tu? Pentru că te-a luat-o înainte. Păi zi, mersi că măcar am luat-o înainte. Păi, nu mai da vina pe mine. Iată-i bine, dragoste. N-au cum să găsească transport direct până în Tancoc. Nimeni, 100 de kilometri, cine te duce? Mamă, mișor, săraca, a pierdut hârtie. Bă, ce milă mie de ea. Or fi ținut minte? Zicea, dupla de noi doi. Tobie. Can you take us here, Bimbao? Eu cred că el nu înțelesese unde trebuie să ne ducă și nu-și dădea seama dacă mai vrea. I give you gold. I give you... Wait. Ah. Ce, dau lănzișorul? Da. I give you... Nu, nu-l vrea, stai liniștită. Adică el a acceptat prima oară că i s-a părut funny, că a văzut camera, că eu eram aproape în genunchi. Dar după aia cred că nu mai voia să ne ducă. Lasă-le dracului, că astea le țin eu în mână, nu mai pune cobilița aia pe umăr, că n-am chef să-mi faci. Mamișor, am pumpă drept, nu mai țipa și tu la mine, te rog. Nu vreau să țip la tine, dar vreau te rog, să nu hai te să nu mai țipăm la nimeni. Din suflet, te rog. Și iată mâncați ce faci, oprește-ți pe asta să întreb oamenii dacă suntem spre Tancoc. De ce eu crezi că ăsta nu știe? O să-l oprești pe ăsta ascund. Te dai jos să verific. Ia auzi, ce e încetăt? Bici de barcader? Noi nu știam ce se întâmplă acolo. Da, dar eu aveam senzația că ne duce fix la... Mancoc, go! Aha, thank you, thank you very much! Ne-a lăsat până aici, gata. Am crezut că e foarte aproape portul. De fapt, portul ăla era la 130 km. Bă, măcar la Anlao, Vimbaso, Namdim. Nu, asta e via. Via înseamnă către. Păi către poate să-și depășească. Secretul la toată această emisiune? Care? Să nu te grăbești. Dacă te grăbești, pierzi orice detaliu care ți se aici. Și nu știi ce să faci. Stai și... La...